Am primit un mesaj de la o mamă în urmă cu câteva zile. Băiatul de 19 ani a murit de supradoză, droguri. Chiar dacă el nu consuma, cineva i-a dat o doză și i-a fost fatal. Îmi spunea ea câtă durere și cât de sfâșietor poate să fie pentru o mamă, cea mai mare lovitură. Cu toate astea zicea ea că laudă pe Dumnezeu și îi mulțumește, chiar dacă și-a rămas suspendată, puncte. A continuat spunându-mi că i-ar plăcea și ar dori să fac un videoclip sau ceva pe tema asta. Evident, mesajul l-am primit după câteva luni după ce am fost la București. Am primit un telefon de la Marian Mocanul, un om extraordinar. M-a sunat să vin să fac un film pe tema asta. La început am ezitat, într-un final m-am dus, la urma urmei m-a angajat și m-am zis că mă duc să-mi fac treaba. Dar când am ajuns acolo, am realizat că era mai mult decât un om care mă angajase. Era un om în cel mai real mod al cuvântului, om, foarte uman, foarte sensibil, foarte atent la nevoile celorlalți, foarte dedicat celor din jur, celor care suferă, celor care trec prin tot felul de situații. Evident, Marian are povestea lui. Pentru cei care n-ați aflat, el deja are un film pe internet, dar vor fi și altele pe care noi le-am filmat. Dar Marian mi-a dat apartamentul lui, mie și echipei, și pe perioada cât am stat în București, am filmat și am descoperit oameni cu valori extraordinare. Am descoperit oameni care sunt interesați de alți oameni și unul dintre ei urmează să, în câteva cuvinte, să spună povestea lui. Vă rog să-l ascultați. Pe mine m-a bulversat. Mi-am dat seama că Dumnezeu are pe planeta asta oamenii lui, are o biserică a lui care face mai mult decât să meargă la biserică, să cânte cântări. O să vedeți o altfel de biserică, un altfel de creștinism. Ascultați câteva momente, următoarea mărturie. La început am început să fur din casă, de la părinți, de la frați. Devenind dependent de droguri, ești în stare să faci absolut orice ca să procuri o doză. Și atunci oamenii chiar fug de tine, nu mai te vor în preajma lor. Ți este foarte greu ceea ce simți, pentru că tu înțelegi că nimănui le pasă de tine, deși tu ai nevoie de ajutor, dar toți vin să te critique, să spună că nu e bine ce faci, dar fără să ți se întindă nicio mână, să stea lângă tine, să spună că chiar îi pasă de tine. După care am început să fur după stradă, am început să sparg mașini, am început să fac târhării pe stradă, ziua în amiaza mare, dar eu nu eram așa, nu. Dar ceva mă împingea să fac aceste lucruri, pentru că eram disperat să procur o substanță. S-a întâmplat odată ca să nu pot să am această substanță și mi s-a făcut rău în fața blocului, am căzut în comă, mi-au adus droguri și mi-au băgat droguri. Atunci mi-am revenit dintr-o dată și am început să simt că trăiesc. Problema cea mai mare a fost că eu nu mai eram Marius când eram fără droguri, ci eu eram Marius când consumam droguri. Deși vroiam să renunț totdeauna, deși spuneam că de mâine renunț, spuneam, bineînțeles, doar când eram sub influența drogurilor. A doua zi, când mă trezeam, nu puteam să mai rezist fără droguri. Nu mai exista nicio soluție de scăpare, deși am încercat de foarte multe ori și din inimă doream să ies de acolo. Dar viața mea se denatura din ce în ce mai rău. Pur și simplu vedeam cum mă usuc pe picioare, dar nu aveam nicio posibilitate să ies de acolo. Eram marginalizat de toată lumea.
Nu făceau nimeni plăcere să mai stea cu mine. Eram văzuți ca niște băieți răi care facem doar rău, dar chiar dacă îmi părea rău de tot ceea ce fac, era ceva care mă stăpânea, era ceva care nici eu nu înțelegeam. Nu înțelegeam ce se întâmplă și cum aș putea ieși din... Am găsit remediu în prietenii mei pentru că ei mă înțelegeau. Pentru că ei înțelegeau cu ce mă lupt. Un om are nevoie să știe că îl iubești așa cum este, nu doar să-i spui ce să facă, fără să simtă că ești lângă el, fără să simtă că îl poți susține și ajuta în groapa în care este el. Și cred că oamenii au nevoie de cineva să fie lângă ei atunci când sunt în groapă, atunci când nimeni nu dă nicio valoare pe ei. A trebuit să fur și am ajuns arestat. Când m-am văzut în situația aceasta, am început să strig la Dumnezeu. Am început să fac promisiuni lui Dumnezeu. Am spus că o să mă schimb, că o să las toate lucrurile. Am început să fac promisiuni și, într-adevăr, Dumnezeu m-a ascultat. Țin minte că i-am spus: Doamne, dacă Tu existi cu adevărat, scapă-mă de aici și eu mă voi schimba. Și după 3 zile Dumnezeu m-a scos de închisoare. Dar în mintea mea a venit ceva și mi-a zis: ești tânăr, mergi înainte, petreceți viața. Eram un om care distrugeam viața altor oameni. Eram un om care făceam rău la alții și, bineînțeles, îmi făceam rău și mie. Simțeam nevoia ca cineva să mă ia în brațe așa cum sunt, ca cineva să mă aprecieze așa cum sunt. Pentru că înăuntrul inimii mele era întotdeauna dorința de a mă schimba, era întotdeauna dorința de a ieși de acolo, dar n-aveam de ce să mă agăți, n-aveam pentru ce să mă schimb, n-aveam de ce să renunț la lucrurile acelea, nu mă motiva nimeni, nu mă motiva absolut nimic. Și de aceea cred că am continuat și am început să fac lucruri și mai rele, și mai rele, și mai rele. Eu, practic, vroiam să mă schimb, vroiam să ies de acolo, dar nu mai aveam puterea să o fac. Când cineva venea și îmi spunea: trebuie să nu mai faci lucrul acesta, mai rău mă dezamăgea. Mai rău mă afunda în problemă. Simțeam că am nevoie de cineva care să zică că ești ok și că poți. Și asta cred că mi-ar fi dat puterea să lupt să ies de acolo. Cineva care avea probleme cu alcoolul fusese schimbat. A primit eliberare prin faptul că el s-a dus la o biserică și l-a primit pe Iisus în viața lui. Eu, văzându-l schimbat, îl cunoșteam, a început să-mi spună că Iisus Hristos i-a schimbat viața. Practic pentru că l-am cunoscut pe el, cum era înainte și cum este acum. A început să vină în inima mea o speranță că se poate și pentru mine, că există o soluție și pentru mine. Și atunci am luat o hotărâre să spun în felul următor: dacă în viața aceasta m-a târât și am fost așa, este singura soluție pentru mine să pot să ies, este Iisus Hristos. Mai avusesem cunoștință și mi s-a dusese la cunoștință Dumnezeu, dar am respins. Dar atunci ceva în inima mea a venit și după 2 zile am hotărât să mă duc la biserica din care el făcea parte și acolo s-a întâmplat ceva minunat. O putere a venit în mine și am simțit că
să rupe ceva de aici, din interiorul meu, și pe loc am fost schimbat. De atunci eu nu mai am consumat alcool, droguri, țigări, curvie și toate lucrurile care le făceam. Am fost schimbat și Dumnezeu a pus în inima mea, de la început de atunci, deși nu cunoșteam foarte bine, dorința să ajut oameni. Dorința să înțeleg pe cei care nu înțelege nimeni. Dorința să fiu lângă ei doar ca să le spun atât: hei, ești ok, eu sunt lângă tine. Pentru că este o putere în fiecare om, o dorință de a face lucrurile cum trebuie. Și Dumnezeu mi-a pus în inimă lucrul acesta. Să ajut pe cei care au fost și ei ca mine, pe cei care nu-i ajută nimeni. Pentru că n-am văzut că cineva cu adevărat le pasă. Noi știam asta. Noi chiar știam asta, că lor nu le pasă de noi, chiar dacă ei arată că le pasă de noi. Noi știam că nu le pasă de noi, doar arată cu degetul. Cred că Dumnezeu mi-a pus în inimă doar ca să pot să stau lângă oameni care au nevoie de cineva care să le spună că sunt lângă ei. Dumnezeu mi-a schimbat viața, mi-a schimbat mintea, mi-a schimbat inima, toată perspectiva mea. Dar cred că dacă n-aș fi trecut prin așa ceva, n-aș fi putut să înțeleg ce înseamnă cu adevărat să trăiești. Ce înseamnă cu adevărat să-ți iubești aproapele. Ce înseamnă cu adevărat să ai dragoste. Am văzut multă durere în viața mea, multă respingere, multă judecată. Dar toate lucrurile acestea m-au ajutat ca în prezent să pot să arăt că există oameni care le pasă de semenilor. Există oameni care se luptă indiferent de situația, starea materială, poziția care ești. Există oameni. Există, se poate o schimbare. Nu contează cât de jos este viața. Nu contează în ce stare este omul. Contează să-l iubești. Și iubirea aceasta îl face să schimbe. Asta m-a făcut și pe mine să mă schimb. Când am înțeles că sunt iubit, sunt acceptat așa cum sunt. Și nu mi se trebuie să-mi spună, trebuie să te schimbi neapărat. Trebuie să faci ceva ca să te iubesc. Trebuie să fii într-un fel ca să te iubesc. Nu, am înțeles că sunt iubit așa cum sunt. Și asta m-a ajutat pe mine. Nu mai pot. Doar cine știe ce înseamnă să suferi, doar cine știe ce înseamnă să treci prin greutăți, doar cine știe cum este să fii jos, se va pleca totdeauna jos la ceilalți, se va pleca acolo unde este suferință, se va pleca acolo unde este durere. E foarte ușor să arăți cu degetul și din nefericire foarte mulți oameni merg la biserică, se consideră creștini, arată cu degetul, judecă pe alții pentru că nu sunt ca ei, pentru că nu fac doar ritualurile din biserică. Dar sunt unii dintre noi care nu mai punem accent pe lucrurile astea și care am găsit că a fi creștin înseamnă în primul rând să fii biserică pentru cei care au nevoie de biserică, nu să mergi la biserică. Chiar dacă fiecare dintre noi mergem în biserici de ani de zile,
Totuși, activitatea noastră și acțiunile noastre dovedesc mai mult decât ceea ce se întâmplă în biserică, un Dumnezeu viu, puternic, un Dumnezeu real, care mai poate să miște suflete și care mai poate să facă minuni în secolul 21. Dacă ați văzut acest material și dacă ați înțeles ideea sau mesajul acestui film, distribuiți mai departe. Toate lucrurile astea le facem ca să ajutăm pe alții și singurul mod în care putem ajunge la cât mai mulți oameni care au nevoie de ajutor este prin voi. Distribuind aceste materiale, puteți face diferența pentru foarte mulți oameni care suferă. Dacă asta să vă povestesc doar câte mesaje primesc în fiecare săptămână de la oameni distruși, oameni care nu mai au speranță, oameni care se pierd, n-ați mai avea curaj să arătați cu degetul, să judecați sau să bârfiți sau să vă pierdeți vremea. Timpul este scurt, Domnul este aproape, venirea Lui este aproape și ce ne-a mai rămas este dacă facem sau nu ceea ce trebuie făcut, dacă facem sau nu bine, dacă ne facem sau nu datoria de creștini. Dacă v-a plăcut, repet, distribuiți, dați mai departe și dacă știți oameni în situații, s-ar putea ca acest film să îi ajute. Până la următorul episod, vă doresc cât mai mult bine și să faceți cât mai mult bine.